Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire în 3 variante de răspuns. Sunt citiri generale, așa că o să vă rog mult să alegeți intuitiv. Puteți să ascultați și toate cele 3 numere, puteți să alegeți un număr pentru carieră, pentru bani, un număr pentru dragoste, un număr pentru familie sau pentru spiritualitate și o să vă rog să țineți cont de faptul că sunt citiri generale, așa că o să vă rog mult să luați de aici doar ceea ce se potrivește cu voi. Și avem pachetul de cărți numărul 1, pachetul de cărți numărul 2 și pachetul de cărți numărul 3. O să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați venit, dragii mei, cei care ați ales primul pachet de cărți. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje sunt aici. Wow, deja au sărit câteva cărți. Aici văd o veste pe care o primiți de undeva de la distanță, din străinătate, de la o persoană care se află într-o altă țară, într-un alt oraș. Văd aici că o speranță începe să prindă contur, vă văd foarte pozitivi, foarte plini de viață, iar dacă așteptați un răspuns dintr-o zonă în care voi sperați mult, aici lucrurile se rezolvă. O discuție pe care o aveți cu cineva și care vă poate duce, știu eu, la o pierdere, dar nu este o pierdere negativă. E ca și cum voi vă doriți mult să ajungeți într-un anumit loc sau vă doriți foarte mult să fiți cu această persoană, însă va fi nevoie să renunțați la anumite aspecte. Vă văd aici foarte maturi, foarte siguri pe voi. E ca și cum dacă vreți să avansați în carieră se poate face, în schimb va fi nevoie să stați mai puțin cu familia, să faceți anumite sacrificii, alții poate e nevoie să mai așteptați puțin. Dacă discutăm de o relație la distanță, aici lucrurile pot fi bune, în schimb trebuie să vă obișnuiți cu această idee, pentru că lucrurile vor mai dura. Niște vești aici care vin către voi, niște mesaje. Ia uitați, sunt niște lucruri, sunt niște minciuni aici, niște lucruri mai puțin plăcute care vin către voi, dar este interesant că puteți să scăpați din toată această poveste, dragii mei, mai ales dacă încercați să vă dați seama de protecția pe care voi o aveți din partea divinității, dragilor. Aici e ceva cu totul și cu totul special. O discuție rapidă pe care o puteți avea cu cineva. Este o discuție la un nivel mai înalt, o discuție intelectuală, ca să spun așa, în cadrul căreia voi reușiți să rezolvați ceva. Dacă aveți de făcut o negociere, voi aveți o protecție aparte. Ia să vedem. Wow, au mai sărit câteva cărți. Văd aici o femeie mai în vârstă sau o persoană de la locul de muncă care v-ar putea ajuta foarte mult în ceea ce vreți voi să faceți. Aveți parte de o surpriză foarte mare într-un loc public sau o surpriză care ține din partea autorităților, din zona locului de muncă. Cei mai mulți dintre voi reușiți să rezolvați ceva cu brio în toată această poveste. Deci cu foarte bine. Pentru cei singuri sau pentru cei care se află într-o relație indecisă, aici văd o întâlnire și o discuție rapidă pe care o aveți și care e cu bine. Alții vă oficializați relația, ieșiți undeva în oraș, ia uitați. Foarte frumos. Parcă e o dragoste la prima vedere aici. Și, dragii mei, pentru cei care v-ați dori un copil, ca să spun așa, să știți că primiți o veste bună sau auziți de o persoană apropiată vouă că are un copil aici. Și asta este foarte interesant. O să mai cer câteva cărți pentru voi. Wow, s-au mai întors câteva cărți.
dragostea și voi doi. Dragii mei, aici, dacă ați întrebat de dragoste, e cu da, ori vă împăcați, ori oficializați relația. Pentru cei singuri nu mai durează mult până cunoașteți pe cineva. Să zic maxim 3 puncte din momentul în care vizionați acest clip. 3 ore, 3 zile, 3 săptămâni, maxim 3 luni. Dar ia uitați ce relație frumoasă aveți voi aici, ce surpriză aveți. E un angajament serios, e o relație serioasă. Pentru cei care ați întrebat de zona locului de muncă, e ca și cum, nu știu, ori vă dați demisia de aici, ori găsiți voi ceva, dar ceva care vă place, ceva ce ține de o pasiune de-a voastră. Nici măcar nu o să simțiți când trece timpul, cât lucrați. Iarăși, în multe cazuri. Bun, dragii mei, zodiile pe care le văd aici sunt Taur, avem Săgetător, Vărsător, Leu, Berbec, Capricorn și Balanță. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă aștept cu drag la încă un număr dacă vreți să mai vizionați sau la o altă citire. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea sau să distribuiți aceste videoclipuri persoanelor dragi vouă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales pachetul de cărți numărul 2. Haideți să vedem ce mesaje are tarotul pentru voi. Deja a început citirea. Wow! Dragii mei, ce faceți aici? E dragoste cu foc! Dragoste cu foc, cu multă pasiune! Cupidon vine și nu se uită unde trage cu săgeata. Vine și vă țintește. Wow! Dragii mei, unii cred că dacă aveți legătură cu zona medicală, aici o să aveți parte de o surpriză foarte, foarte mare. Și această surpriză vă poate duce în calea întâlnirii sufletului pereche, ca să spun așa. În alte cazuri, văd aici că probabil ori aveți o problemă de sănătate, ori nu vă simțiți foarte bine. Alții e ca și cum tot ați stat sau tot stați și îi ajutați pe ceilalți și le oferiți de toate, aveți grijă de ei. Parcă sunteți un doctor de suflete sau cine știe. Aici văd o problemă care se va întâmpla sau care se întâmplă și care simt eu că nu are legătură directă cu voi. Ei, și în acel moment apare unica oportunitate pentru voi, ori să vă găsiți pe cineva, ori să faceți ca relația să fie mai serioasă, mai stabilă, iar în alte cazuri vă puteți găsi pasiunea voastră. Wow! Aici cred că sunt niște probleme, ori în dragoste, ori niște probleme la inimă, da? Probleme din punct de vedere fizic, ca să spun așa. Văd două persoane care vă sunt alături, două persoane care vă sunt fidele. Wow, a sărit o carte pe jos. O să o iau. Wow, mesagerul. Cineva vine cu o veste către voi sau poate aveți de mers, de luat niște acte de undeva anume. Poate e ceva ce ține de zona medicală în unele cazuri. Văd o femeie aici care ar putea avea un rol foarte important în viața voastră. Este o femeie care are grijă de ceilalți, care îngrijește, care este respectată. Iarăși văd aici. Wow, aici văd o scenă de gelozie în unele cazuri pe care o puteți avea. Ori voi o începeți, ori începe cealaltă persoană. Posibil ca această scenă mai nebunatică, mai diferită, să fie chiar și la locul de muncă, pentru cei care întrebați așa ceva. Și de acolo să știți că, nu știu, oricui îi se pune pata pe voi, deci e ca și cum captați atenția unei persoane în toată această poveste. În alte cazuri, poate deja ați avut această discuție cu persoana iubită și să știți că dacă e așa, persoana iubită a fost foarte mult pusă pe gânduri. Wow!
Văd că o să sărbătoriți ceva aici, ceva ce ține de o problemă. Iarăși, dacă sunteți invitați la o petrecere, încercați să fiți atenți la tot ceea ce se întâmplă pe acolo, să fiți atenți la cât consumați, la ce anume consumați. Văd o petrecere, un drum, ia uitați, sau o întâlnire, cineva vine către voi. Este o persoană sinceră, o persoană care rămâne foarte stabilă, care are bani. În alte cazuri, dacă dumneavoastră așteptați un răspuns pe zona locului de muncă, este pozitiv, o să sărbătoriți, poate fi și cu bani în unele cazuri. Dar pentru cei singuri, să știți că după o ceartă sau după ceva aprins ce o să aveți voi cu cineva, după aia parcă întâlniți o persoană care pur și simplu rămâne cu gândul la voi. Ia uitați, o veste care vă intră în casă, da? Primiți un colet, ceva. Și mai văd aici o femeie care este matură, o femeie care are răbdare, care știe ce vrea, care este așezată. Un copil, un nou început, iarăși un nou început care ține de o casă mare. Deci, pentru cei care ați întrebat de zona locului de muncă, aveți cu siguranță șanse să găsiți, poate într-un domeniu în care trebuie să îi îngrijiți pe ceilalți, să aveți grijă de casă, să aveți grijă de ceilalți, să vindecați alți oameni, orice ar însemna acest lucru, vindecare spirituală, vindecare fizică. Haideți să mai vedem, voi mai cere câteva cărți pentru voi, vreau să ne clarificăm puțin aici. Parcă este o petrecere sau ceva foarte bine organizat, parcă este cineva aici care pur și simplu stă și păzește, face ordinele, face tot ce trebuie. Aveți aici un bărbat sau o femeie, depinde dacă sunteți femeie sau bărbat, e cineva care tare mult se gândește la voi sau dacă sunteți singuri, aveți ocazia cu siguranță să cunoașteți pe cineva care, așa cum v-am spus, o să fie o persoană care va fi alături de voi și care are două femei în viața sa, două femei și niște bani de împărțit sau ceva de genul acesta. Am mai sărit o carte din pachet. Dragii mei, aici, dacă sunteți într-o relație, văd că bărbatul este mai gelos, da? Dumneavoastră, dacă sunteți femeie, văd că sunteți mai intuitivă, sunteți mai așezată, da? Mai plină de viață, mai altfel. Sunteți mai înțeleaptă în alte cazuri, să nu cadă. Bun. Și ia uitați ce recompensă apare aici, dar o să fie ca o nebunie pentru toată lumea. Pur și simplu o să lăsați pe toată lumea pe gânduri cu aceste vești pe care la un moment dat să știți că le veți face publice. Haideți să vedem, dragii mei, și zodiile implicate. Văd aici puternic, zodii de foc, leu, săgetător, berbec, în special leu. Mai văd aici fecioară, pești, gemeni, săgetător, taur, și cam atât în mare parte. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului și să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea, pentru a fi la curent cu toate citirile care apar. Vă îmbrățișez cu drag și vă aștept la încă un număr dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales pachetul de cărți numărul 3. Haideți să vedem pentru voi ce mesajele au cărțile de tarot să vă transmită. Wow! Cred că voi în sfârșit ați găsit soluția la ieșirea din blocaj. Toată lumea e blocată, toată lumea se simte într-un anumit mod, iar voi în sfârșit ați găsit soluția. Este o soluție foarte stabilă, care vă poate duce într-o zonă foarte bună a vieții voastre, vă poate aduce un succes pe termen lung.
alții poate ați găsit o soluție la o problemă care ține de zona locului de muncă, în alte cazuri. Sau poate să fie vorba de faptul că în sfârșit v-ați dat și voi seama ce anume ar trebui să faceți ca să trăiți viața din plin. Wow! Și am mai sărit o carte pe jos, o să o iau. Văd o persoană foarte plină de viață, foarte pozitivă, care pur și simplu vine și mișcă lucrurile în jurul vostru. Le mișcă foarte mult. Foarte, foarte interesant acest aspect. Pentru voi urmează o perioadă extrem de frumoasă din punct de vedere material, poate chiar și pe dragoste. Ceva începe să se stabilizeze, ceva este într-un mod cu totul și cu totul special. O întâlnire, o celebrare, văd aici, pe care o veți avea, o petrecere. În cadrul căreia e bine să fiți puțin cu picioarele pe pământ, pentru că o să primiți o veste bună, dar e bine să nu vă iluzionați, să nu vă faceți prea multe planuri de viitor care nu se pot realiza. Pentru cei care așteptați un răspuns, acesta poate fi pozitiv, fără dar și poate, însă e bine să nu îl supraapreciați. Unii sunteți într-o perioadă de final, ia uitați, deci voi încheiați ceva, dragii mei, voi încheiați ceva, însă ia uitați că voi sunteți foarte pozitivi, adică voi deja vedeți și care este soluția, deja vedeți binecuvântarea din această încheiere. Poate v-ați iluminat, în sfârșit va venit ideea necesară, s-a aprins, s-a făcut lumină în mintea voastră, foarte intens, foarte interesant. Și parcă vreți să faceți ceva aici, ceva mai ascuns. Poate fi o relație mai ascunsă, o întâlnire mai ascunsă. În alte cazuri, poate să fie vorba de faptul că aveți aici o femeie care v-ar putea ajuta extraordinar de mult în ceea ce vreți voi să faceți. Foarte mult v-ar ajuta. Un drum pe care îl faceți la o vreme de seară sau cineva care face o călătorie către voi. Și văd aici că un anume eveniment care ține de distanță, de străinătate, de o așteptare mai mare, pur și simplu o să vă schimbe viața la 180 de grade. Poate fi o relație din străinătate, ceva puternic. Văd o persoană pe care o puteți cunoaște la o petrecere sau pe care poate ați cunoscut-o deja într-un astfel de context, iar această persoană va avea parte de o mare bucurie în viitorul apropiat. Foarte mare împlinire, foarte mare voie bună. Dar este o persoană care nu prea știe să-și exprime emoțiile, sentimentele. Aici văd o petrecere, o întâlnire importantă pe care o veți avea. Wow! Și aici uitați ce decizie se ia, o decizie care vine cu o dreptate divină pentru voi. Divinitatea în sfârșit vă face dreptate aici, în sfârșit se clarifică lucrurile. În sfârșit vă eliberați dintr-o situație apăsătoare. Poate era o situație apăsătoare pentru două femei în unele cazuri. În alte cazuri e ca și cum se analizează aici o situație pentru a se găsi cea mai bună soluție. Dar lucrurile se rezolvă și e ca și cum se încheagă mult mai mult o relație dintre voi și o anumită persoană. Pentru cei care vă căutați un loc de muncă, văd că deja v-au venit niște idei cam pe unde să căutați sau ce anume ar trebui să faceți. Este foarte bine, tot înainte. Momentan, dacă ați putea să țineți puțin mai secret, ar fi foarte ok. Mergeți tot înainte, pentru că, așa cum v-am spus, e ca și cum sunteți propulsați
într-o altă lume în următoarea perioadă. Chiar o să fie un loc de muncă extrem de frumos, bine plătit. Mai mult decât atât, o să vă placă extraordinar de mult, adică văd multă pasiune din partea voastră. Foarte frumos, dragii mei. Haideți să vedem și zodiile implicate. Văd zodia Pești, Rac, Balanță, Leu, Săgetător, Berbec, Rac, Scorpion, Pești, iarăși, zodii de Pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și foarte puțin zodii de Aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar mult mai puțin. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire, dacă vreți să mai vizionați. Dacă v-a plăcut citirea, nu uitați să apăsați butonul de like, să apăsați butonul de abonament, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.